aflați în casele lor sau în spitale, pe toți cei care în spitale se îngrijesc de dânsii, pentru că mulți se zbat între viață și moarte, ca de fapt în orice clipă de existența neamului omenesc, dar în mod special pentru ei, să vă rugați în timpul Sfintei Liturghii și, bineînțeles, dacă se poate și se poate pentru o inimă credincioasă, să prelungească această sfântă rugăciune și dincolo de hotarul Sfintei și Dumnezeieștii Liturghii. Slavă lui Dumnezeu pentru toate! Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție! Împărate Celestie, Duhul adevărului, care le pretutindenea ești și toate le primești, vistierul bunătăților și dătătorului de viață, vino și te sănășluiește pentru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Cu mulți ani în al preasfințite Sfântune, Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi! Doamne, curățește păcatele noastre, stăpâne, iartă păcatele noastre! Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre! Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru, care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și în pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșelilor noștri. Și nu ne duce pe noi tristită, ci ne izbăvește de cel viclean. Slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Doamne, miluiește-ne pe noi, că ne pricepându-ne de niciun răspuns această rugăciune a Ducemție, ca unui stăpân noi, poate toți în obiectare pe noi. A Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Doamne, miluiește-ne pe noi, pentru tine am nădăjduit. Nu te mânea pe noi foarte, nici nu mânii fără de lege noastră, de Dumnezeu. Lasă, ferim noi cei ce vă tăzim pe tine și ne izbăvim prin tine din nevoi că tu ești mântuirea neamului creștinesc. Întotdeauna ne închinăm iertare păcatelor noastre, Hristoase, Dumnezeul nostru. Că de voi ai binevoită de Sfântul Duh pe cruce ca să înscrunești mântuirea păcatului pe cei ce iubi. Pentru aceasta te mulțumim de toate reîncurile de arată puterea ta pururea ca să strigui ca ori prin Gavril mai marele gorgone al celor pentru tine, Maică, cu o sârghie s-a mântuit cel după chipului cu ce ai urmat pe Hristos și când ai învățat să nu se uite la trup, ci să poarte grijă de lucru cel nemiruitor. Pentru aceasta și cu îngeri împreună se bucură sfântă cu viață, Maică Parascheva, Duhul tău. Domnului să ne rugăm, Doamne, miluiește! Doamne! Trimite mâna ta din înălțimea locașului tău cel sfânt și mă întărește spre slujba ce mi este pusă înainte. Ca fără de o sântă stând în fața pricoșătorului tău jertfel, să săvârșesc jertfă cea fără de sânge. Ca ta este puterea și slava în vecii vecilor. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, înalt preasfințite Sfântule, binecuvântează. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, ale Maicii, ale Sfinților, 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 ale Sfin
dreapta lor s-a umplut de daruri, iar eu într-o nerăutate mea am umblat. Izbovește-mă, Doamne, și mă miluiește. Piciorul meu a stătut într-o dreptate, într-o biserică te voi binecuvânta, Doamne. Vremea este să lucreze Domnul, binecuvintează în al preasfințite stăpâne. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin, rugați-vă pentru noi în al preasfințite stăpâne. Să îndrepte Domnul pașii voștri spre tot lucrul bun. Pomeniți-ne în al preasfințite Părinte. Dumnezeule, curățește-ne pe mine păcătosul și mă miluiește. Dumnezeule, curățește-mă pe mine păcătosul și mă miluiește. Împărate ceresc, mângâietorule, Duhul adevărului, care le pretutindenea ești și toate le plinești, vistierul bunătăților și dătătorule de viață, vino și te sălășluiește întru noi și ne curățește pe noi de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni bunăvoire. Slavă întru cei de sus lui Dumnezeu și pe pământ pace între oameni bunăvoire. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Binecuvintează, Părinte! Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. În pace Domnului să ne rugăm. Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea sfintelor lui Dumnezeu biserii și pentru unitatea tuturor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru Sfântul Biserica aceasta și pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră întrânsa, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru un alt preasfințitul, Părintele nostru Teofan, Arhiepiscopul Iașilor și Mitropolitul Moldovei și Bucovinei, pentru un alt preasfințitul, Părintele nostru Laurențiu, Arhiepiscopul Sibiului și Mitropolitul Arădealului, pentru un alt preasfințitul, Părintele nostru Teodosie, Arhiepiscopul Tomisului, pentru un alt preasfințitul, Părintele nostru Calinic, Arhiepiscopul Argeșului și Muscelului, pentru un alt preasfințitul, Părintele nostru Casian, Arhiepiscopul Dunării de Jos, pentru preasfințitul Părintele nostru Cais, episcop de Erzurum, pentru preasfințitul Părintele nostru Ignatie, episcopul Hușilor, pentru preasfințitul Părintele nostru Lucian, episcopul Caransebeșului, pentru preasfințitul Părintele nostru Antonie, episcop de Băleți, pentru preasfințitul Părintele nostru Veniamin, episcopul Basarabiei de Sud, pentru preasfințitul Părintele nostru Vincențiu, episcopul Sloboziei și Călărașilor, pentru preasfințitul Părintele nostru Andrei,
episcopul Covasnei și Harghitei, pentru preasfințitul părintele nostru Galaction, episcopul Alexandriei și Teleormanului, pentru preasfințitul părintele nostru Macarie, episcopul ortodox român al Europei de Nord, pentru preasfințitul părintele nostru Nichifor Botoșeneanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Iașilor, pentru preasfințitul părintele nostru Benedict Bistrițianul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Vadului, Feleacului și Clujului, pentru preasfințitul părintele nostru Paisie Lugojanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Timișoarei, pentru preasfințitul părintele nostru Emilian Crișanul, episcop vicar al Arhiepiscopiei Aradului, pentru cinstita preoțime și cea întru Hristos diaconime, pentru tot clerul și poporul Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașelor și ai satelor, și pentru iubitoare de Hristos armată, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Orașul acesta, orașul acesta, țara noastră, pentru toate orașele și satele, și pentru cei ce cu credință viețuiesc întrânsele, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru buna întocmirea văzduhului, pentru îmbelșugarea roatelor pământului și pentru vrem cu pace, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru cei ce călătoresc pe pe uscat și prin aer, pentru cei bolnavi, pentru cei ce se ostenesc, pentru cei robici, pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să binecuvinteze lucrările ce se săvârșesc la zidirea Catedralei Mântuirii Neamului, întru slava lui Dumnezeu și spre ocrotirea poporului român, și cu bună sporire să fie aduse la bun sfârșit, cu harul și cu lucrarea preasfântului Duh, Domnului să ne rugăm. Doamne, pentru ca să fim izbăviți noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia, Domnului să ne rugăm. Și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Prea sfânta, curată, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Prea sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pe noi. Pe noi înșine și unii prealțe și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Binecuvintează
fiar în pace, Domnului să ne rugăm. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Sfânta, curată, prea binecuvântată, mărita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria, cu toți sfinții să o pomenim. Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să vă dăm. Ta este stăpânirea și a Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Slavă Tatălui și Fiului. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Pe prea sfânta, curata, prea binecuvântata, slăvita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioară Maria, cu toți sfinții pomenindu-o. Ea Sfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește! Pe noi înșine și unii pe alții și toată viața noastră, lui Hristos Dumnezeu să o dă. ومحب للبشر وإليك نرفع المجد أيها الآب والابن والروح القدس الآن وكل آوان وإلى دهر الداهرين. Și cei săraci cu Duh.
toată slava, cinste și închinarea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii. Amin. Binecuvântează în al preasfinte stăpâne Sfânta intrare. Binecuvântată este intrarea Sfinților Tăi, Doamne, totdeauna, acum și pururea și în vecii. Amin. Hallelujah.
Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea. Doamne, mântuiește pe cei binecredincioși. Doamne, Sfine-te, Doamne.
Doamne, Doamne, caută din cer și vezi și cercetează via aceasta pe care a sădit-o dreapta ta și o desăvârșește pre ea. Sfine-te! Caută din cer și vezi și cercetează lumea aceasta pe care a zidit-o dreapta ta și o desăvârșește pe ea. Sfinte! Cercetează lumea aceasta pe care a făcut-o dreapta ta și o desăvârșește spre ea. Cuvioșilor lui, ce voi răsplăti Domnului pentru toate câte mi-a dat mie. Înțelepciune din epistola a doua către Corinteni a Sfântului Apostol Pavel, citire. Să luăm aminte. Fraților, Domnul este Duh și unde este Duhul Domnului, acolo este libertate. Iar noi toți, privind ca în oglindă cu fața descoperită slava Domnului,
ne preschimbăm în același chip din slavă în slavă, ca de la Duhul Domnului, fiindcă Dumnezeu care a zis, strălucească dintr-un tuneric lumină. El a strălucit în inimile noastre ca să strălucească cunoștința slavei lui Dumnezeu pe fața lui Hristos. Și avem comoara aceasta în vase de lut, ca să se învedereze că puterea covârșitoare este a lui Dumnezeu și nu de la noi. În toate pătimind necaz, dar nefiind striviți, lipsiți fiind, dar nu deznădăjduiți, prigoniți fiind, dar nu părăsiți, doborâți, dar nu nimiciți, purtând totdeauna în trup omorârea Domnului Iisus, pentru ca și viața lui Iisus să se arate în trupul nostru. السلام لك أيها القارئ في دهر التواليا dreptului și celor drepți cu inima veselie. Binecuvintează în al preasfințite stăpâne pe binevestitorul Sfântului Apostol și Evanghelist Marcu. Dumnezeu pentru rugăciunile Sfântului întru tot lăudatului Apostol și Evanghelist Marcu, să-ți dea ție celui ce binevestești cuvânt cu putere multă spre plinirea Evangheliei iubitului său fiu, Domnul nostru Iisus Hristos. Să-mi fie mie după cuvântul înalt preasfinției voastre, stăpâne. Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor. Sfânta Evanghelie de la Sfântul Apostol și Evanghelist Marcu, citire. Slavă ție, Doamne, slavă
zisa Domnul, oricine voiește să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să-mi urmeze mie. Căci cine va voi să-și scape viața și o va pierde, iar cine își va pierde viața sa pentru mine și pentru Evanghelie, acela și-o va mântui. Căci ce-i folosește omului să câștige lumea întreagă, dacă își pierde sufletul? Sau ce ar putea să dea omul în schimb pentru sufletul său? Căci de cel ce se va rușina de mine și de cuvintele mele, în neamul acesta desfrânat și păcătos, și fiul omului se va rușina de el, când va veni într-o slava Tatălui Său cu sfinții îngeri. Și le zicea lor, adevărat grăiesc vouă că sunt unii din cei ce stau aici care nu vor gusta moartea până ce nu vor vedea împărăția lui Dumnezeu venind într-o putere. Pace ție celuia ce ai binevestit. Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Înalt preasfințite Părinte Teofan, înalt preasfințiile voastre, preasfințiile voastre, preacuvioși și preacucernici părinți, onorate autorități, iubiți credincioși, iubiți pelerini, ne aflăm acum în partea pregătitoare a Sfintei Liturghii. Liturghia care este darul cel mai mare pe care ne l-a făcut nouă Mântuitorul Iisus Hristos, de fiecare dată fiind cu noi și jertfindu-se euharistic pentru noi, pentru ca noi să ne putem împărtăși cu adevărat cu trupul și sângele Său. În această parte pregătitoare a liturghiei, numită și Liturghia Cuvântului, avem două texte biblice, Apostolul și Evanghelia, și ele sunt urmate de cuvântul de explicare, de predică. Textele acestea fiind, de fapt, cele mai importante mesaje pe care le primim noi, mesajul sfânt al cerului, pentru că sunt cuvinte inspirate. Textele acestea au două importanțe deosebite, o importanță dublă, adică, întâi de toate, ele stau la temelia înțelegerii lucrării deosebite pe care Mântuitorul o săvârșește în Sfânta Euharistie, în Sfânta Liturghie. Dacă n-am avea aceste argumente, n-am putea să înțelegem cum pâinea și vinul aduse de către noi ca ofrande se transformă cu adevărat în trupul și sângele Mântuitorului Iisus Hristos. Dar în același timp,
Textele acestea sunt și un mesaj. Un mesaj pe care trebuie să-l primim noi și cu el să plecăm la casele noastre, încercând să-l transpunem în viață. Totodată, evangheliile și apostolele sunt legate fie de specificul sărbătorii respective a duminicii, dau caracter duminicii respective, dar sunt legate și de sărbătorile pe care noi le prăznuim. Și evanghelia de astăzi pe care ați ascultat-o acum este cea mai potrivită pentru ca noi să putem să ne bucurăm cu adevărat de cinstea care îi se cuvine acestui dar dumnezeiesc pe care l-a trimis țării noastre, l-a rânduit Dumnezeu de atâta vreme ca să ne ocrotească, să ne fie păzitoare și întăritoare în aceste momente grele. Evanghelia pe care s-a citit de la Sfântul Evanghelist Marcu din capitolul 8, versetul 24-28, ne oferă un program pe care noi trebuie să-l urmăm, program pe care l-a urmat Cuvioasa Maică Parascheva, și anume, oricine voiește să vină după mine, să se lepede de sine, să-și ia crucea și să-mi urmeze mie. De la început este remarcată libertatea noastră, dar în același timp și posibilitatea tuturor de a ne bucura de acest program dumnezeiesc. Oricine voiește, adică își
Încă ne rugăm pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni, pentru cârmuitorii țării noastre, pentru mai mari orașilor și ai satelor, și pentru oastea ce iubitoare de Hristos, pentru sănătatea și mântuirea lui. Ai noștri. Doamne, Dumnezeu ești, ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Miluiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila Ta. Ne rugăm ție, auzi-ne și ne miluiești. Doamne, fericiților și deapurului pomeniților, ctitorei sfânt locașului acestuia și pentru toți cei mai dinainte adormiți, părinții frații noștri, neclăvitorii creștini, care odihnesc aici și pretutindeni. Cerurilor și iertarea păcatelor lor de la Hristos, Împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să cerem Domnului să ne rugăm. Dumnezeul trupurilor și a tot trupul, care ai călcat moartea și pe diavol ai surpat și ai dorit viață lumii tale, însuți, Doamne, și sufletele adormiților robilor Tăi, ctitorii, slujitorii, închinătorii și binefăcătorii acestei sfinte catedrale și toți cei care s-au pomenit în taină la această sfântă și dumnezeiască liturghie cu tot neamul lor cel adormit. Odihnește-le în loc luminat, în loc verdeaț, în loc de odihnă, de unde au fugit toată durerea, întristarea și suspinul. Și orice greșeală au săvârșit ei cu cuvântul, cu fapta sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-le lor. Dumnezeu să ierte! Că nu este om care să fie viu și să nu greșească, numai Tu singur ești fără de păcat. Dreptatea Ta este dreptate în viac și cuvântul Tău este adevărul. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Tu ești învierea și viața și odihna adormiților robilor Tăi, Hristoase Dumnezeul nostru, și ție slavă înălțăm,
împreună și celui fără de început al tău, Părinte, și preasfântului și bunului și de viață făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Rugați-vă cei chemați Domnului. Cei credincioși, pentru cei chemați să ne rugăm, ca Domnul să-i miluiască pe dânsii, să-i învețe pe dânsii cuvântul adevărului, să ne descopere doar Evanghelia dreptății, biserică. Mântuiește, miluiește, apără și păzește pe dânsii Dumnezeule cu harul tău. Cei chemați capetele voastre Domnului să le plecați. Ca și aceastia împreună cu noi să mărească preascintitul și de mare cuviință numele Tău, al Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Când sunteți chemați, ieșiți. Cei chemați, ieșiți. Când sunteți chemați, ieșiți. Ca nimeni din cei chemați să nu rămână. Când sunteți credincioși, iarăși, iară în pace Domnului, să ne rugăm. Doamne, miluiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Înțelepciune. Că ție se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Iar și iar în pace Domnului să ne rugăm. Apărăm înviește, înviește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Ca sub stăpânirea Ta totdeauna fiind păziți, ție slavă să înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Nu este pretin să vină să se apropie sau să slujească ție împărată slave, deci a slujit ție este lucru mare și sunt îmbrăcat cu harul preoției, îmbrăcicește-mă cu puterea Sfântului Tău. Să stau înaintea mesei tale celui Sfânt și să jertfesc Sfântul și Preacuratul Tău trup și scumpul Tău sânge. De la Tine vin pregătit urmașii și mă rog ție să nu întorci fața Ta de la mine, ni să mă lepezi dintre slujitorii Tăi, ci binevoiește să-ți fie aduse darurile acestea.
frumoase, Dumnezeu nostru.
pe voi, pe toți drepăritorilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Adveria voastră să o pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Pe prea fericitul părintele nostru Daniel, patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, și pe înalt preasfințiții și preasfințiții părinți, Laurențiu, mitropolitul Ardealului, Teodosie, arhiepiscopul Tomisului, Calinic, arhiepiscopul Argeșului și Mușcelului, Casian, arhiepiscopul Dunării de Jos, Cais, episcop de Ezrum, Ignatie, episcopul Hușilor, Lucian, episcopul Caransebeșului, Antonie, episcop de Bălți, Beniamin, episcopul Basarabiei de Sud, Vincențiu, episcopul Sloboziei și Călărașilor, Andrei, episcopul Covasnei și Harghitei, Galaction, episcopul Alexandriei și Telormanului, Macarie, episcopul ortodox al Europei de Nord, Nichifor, Botoșăneanul, Benedict Bistrițeanul, Paisie Lugojanul și Emilian Crișanul, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe poporul român cel drept credincios de pretutindeni, pe cârmuitorii țării, pe mai mari orașelor și ai satelor, pe oastea țării cea iubitoare de Hristos, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Înalt preasfințitul părintele nostru Teofan, arhiepiscopul Iașilor și mitropolitul Moldovei și Bucovinei, să-l pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe frații noștri arhierei, preoți, ieromonahi, ierodiacon, diacon, monah și monahii, și pe toți din cinul preoțesc și călugăresc, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe cei ce au adus aceste cinstite daruri, pe toți cei pentru care s-au adus vii sau adormiți, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa cea cerească, totdeauna, acum și pururea, în vecii vecilor. Amin. Arhieria voastră să o pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa, totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor. Amin. Te adormiți într-o fericire, patriarhi ai Bisericii Ortodoxe Române, Miron, Nicodim, Justinian, Iustin și Teoctist, pe mitropoliții Moldovii cu tot neamul lor cel adormit, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe fericiții și pururea pomeniții ctitorii acestei sfinte catedrale, pe alți ctitori, miluitori și binefăcători, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe fericiții într-o adormire, eroi, ostașii și luptătorii români din toate timpurile, din toate locurile, jertfiți pe câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru apărarea patriei și a credinței strămoșești, pentru libertatea și demnitatea noastră, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Pe toți cei adormiți dintre neamurile noastre,
strămoși, moși, părinți, frați, surori, fii și fiice și pe toți cei dintr-o rudenie cu noi, pe fiecare după numele lor, să-i pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Amin. Și pe voi, pe toți, drept măritorilor creștini, să vă pomenească Domnul Dumnezeu într-o împărăția sa. Totdeauna, acum și pururea, și în vecii vecilor.